Haideți să vedeți cum se operează ștergătoarele la Cayenne. Seara pe la 8:30. Ceasul care se vede pe cameră este cu 2 ore înainte de arată 22:20 sau cât e ceasul. Așa. Am luat băiatul unul, ia și pe altul. Să dea țăr mâinile să scadă. Pleacă. Se întoarce pentru că probabil are nevoie de ceva zilele următoare. Nu știu ce poate, probabil stropiturile de faruri. A plecat. Și surpriză, se vede, la se vede cum pleacă din spatele meu o mașină. Să vedeți ce mașină. Ia. Un Cayenne.